Now we have a great chance Acum avem o șansă minunată with the Ministry of Education împreună cu Ministerul Educației and the University UNATC. și UNATC-ile Caragiale. We are working on a method to introduce our method in Romanian schools. Lucrăm la un proiect pentru a introduce metoda noastră în școlile din România. We are growing very well, very fast in Romania. Creștem bine și repede în România And I think it's because there is a special constellation. și credem că e din cauza că suntem într-o constelație, sub o constelație specială. And that is there is a very high artistic standard. Pentru că avem un standard artistic foarte ridicat. We are very lucky to work with very, very good Romanian actors and actresses. Suntem norocoși să colaborăm cu actori și actrițe români foarte buni. And there are these wonderful, emotional, hard-working children. Și sunt copii minunați, emoționali și care lucrează foarte din greu. So for all children who want to join us, we have selection workshops beginning next year. Deci pentru toți copiii care vor să ni se alăture, avem ateliere de selecții la începutul anului viitor. And we'll again give a few free places to very talented boys between 7 and 17 years old. Și vom oferi din nou câteva locuri libere pentru băieți talentați between 7 and 17. între 7 și 17 ani. But not only talented, so they should also be kind Nu doar talentați, ar trebui să fie buni and motivated. și motivați. I thank everybody who makes this possible, Le mulțumesc tuturor celor care fac acest proiect posibil, all our sponsors, tuturor sponsorilor, partners, partenerilor and supporters. și suporterilor noștri. I hope you have a pleasant evening. Vă dorim o seară plăcută. Ce țară e aceasta, prieteni? Aceasta e Iliria, domniță. Și ce caut eu aici? Iliria asta? Fratele mi-a dus în Elizeu. O fi avut noroc să scape? Credeți? Norocul te-a scăpat pe dumneata. Bietul? Poate fi scăpat și el? Tot ce se poate. Ca o mângâiere am să-ți mai zic că, după ce corabia se frânse, l-am mai văzut pe dârzul frățior, cum sare pe un catar grămas pe mare, făcând cu valurile cunoștință până l-am pierdut din ochi. Gură de aur! Salvarea mea mă face să mai sper! Iar vorba ta mi-a tărit speranța. Cunoști acest tărâm? Și încă cum? Doar sunt din partea locului și eu, născut, crescut la cale de 3 ceasuri. Și cine îl stăpânește? Orsino, un duce nobil. Orsino! Tata ne vorbea de dânsul. Era holtei pe atunci. Și cred că mai este. Sau mai era. Nu de mult, că numai de vreo lună n-a mai fost pe aici, se dusese buhul. Cum știți, cei mici dau zvon ce drept cei mari, că-i poartă dor Oliviei, prea frumoasă. Și dânsa cinei? Mândră cum se cade, e fata unui conte răposat, lăsat în seama unui frate bun, care s-a prăpădit și el mai an, încât sărmana, după morții dragi, jurată la bărbaților vedere, în vest să se ferească. Dar fi să intru în slujba ei! E lucru greu să-i țină cineva tovărășie, pe însuși duce l-a îndepărtat. Capitane, te văd om dintr-o bucată și cred că pe potriva înfățișării și sufletul îți este drept și bun. Te rog, deci, ginta nu mi-o da în vileag și ajută-mă să-mi fac un chip schimbat. Să ajung la țelul ce mi-am pus în gând. Răsplată din belșug. Voi să-l slujesc pe duce. Mă voi da drept eunuc,
croiește-ți tăcerea pe măsura vreierii mele. De voi trâncăni să-mi scoți și ochii. Îți mulțumesc, condumă! Dacă e adevărat că muzica e hrana dragostei, cântare dați-mi să-mi satur torul ăsta fără sațiu și atâta să-l îndop încât să moară! Hai, repetați! Destul! Cum dulceața și-a pierdut-o! Ieșiți, stăpâne, la vânat! Ce fel? De cerbi! Torcurio! Nu vezi că-l și vânezi pe cel cu stea în frunte? Ah, din clipa când pe Olivia ochii mi-o săriră, eu însumi într-un cer m-am preschimbat, pe care visurile ca zăvozile o ituiesc. Ce veste, Draia? O, Doamne, nici n-am vrut să mă primească, dar slujitoarea iată ce mi-a spus. Nu-i va privi lumina zilei chipul așapte în cap, ca viepurul să-și păstreze în cuget durerea după fratele cel mort. Oh, ea, cu o inimă atât de caldă încât dă bir și dragostei de frate. Cum ar iubi ea când pe trup și suflet acestei tronuri dulci și împărătești un singur rege ar domni de-a purul. Purtați-mă la patul meu de flori, de ea să-mi umplu gândul până în zori. Nu pricep ce a apucat-o pe nepoată mea să pună la inimă halul ăsta moartea fratelui ei. Tristețea strică cheful și pofta de viață. Că veni vorba de chef, săr Toby, ar trebui să-ți mai potrivești ceasul să nu mai vii acasă la ora așa târzii. Nepoata dumitale, stăpâna mea, se plânge că îi strici somnul. Mai bine să le strice altora somnul decât să strice ei cheful și pofta. Da, dar n-ar strica să-ți mai pui pofta în cui din când în când. Nici că se poate mai des. La mine și cămașa și cizmele sunt numai poftă de viață. Nu! Chefurile și bețiile, astea au să te dea gata. Uite, așa-mi zicea și nepoata mea de ună zi și nu știu ce mai zicea de un mototol de cavaler pe care l-ai fi adus aici ca să-l dai de bărbat. Cine Sărendru Eguicic? Da, el. E un bărbat foarte puternic. Adică te-le acum. Cântărește în palmă peste 3000 de ducați. Ei, aș, ce adună într-o vară, face praf într-o seară de zăpăcicei și mâna spartă. Află, dragă, că-și cu mâna asta spartă cântă foarte bine la vioară bas și cu toate că nu a pus în viața lui mâna pe o carte, vorbește 3 sau 4 limbi deodată. De asta zic și eu că e hărăzit din născare cu de toate. Păi eu ce zic că e din născare și prost, și tâmpit, și arțăgos, și laș ca un câine bătrân. De n-ar fi fost iude de picior, de mult ar fi cocoșea băieții cu bătaia. Te rog frumos să nu vorbești despre noi ca toți derbedei târgului. Să nu ne calomniezi. Cine să știa? Spune-mi cu cine stai ca să-ți spun cine ești. Toată noaptea umblați amândoi pe câte 2 cărări. Noi bem în sănătatea nepoate-mi și o să mai bem cât o fi vin în toată Iliria și loc pe gâdlejuri. Și acum fiți solemnă că vine Sărendru Eguicic! Săctobi belci! Ia te uită, Săctobi belci! Scumpul de Sărendru! Să-ți fie iertate păcatele, ștregăriță! Să te ierte Dumnezeu, Sărendru. Cavalere, dă-i ghese, camerista, nepoate-mi, dă-i ghes! Prea bună doamnă de ghes! De mult vreau să am plăcerea cunoștinței dumneavoastră. Domnule, pe mine mă cheamă Maria. Aha, prea bună doamnă, Maria de ghes! De mult Domnule cavaler, ați nimerit alături! Am spus dă-i ghes, adică acostează-o, abordează-o, ia-o cu asalt! Ea nu mă văd în păcat! Nu vine să fac asta în public! La revedere, Asta domnilor! Domnule, dacă o las să scape, ești pe vești compromis! Auziți, madame, că dacă vă las să scăpați, sunt pe vești compromis.
Frumoasă doamnă, credeți că ne puteți lua de proști? Săr, eu nu vă iau de nimic. Ba, vă rog, vă ofer mâna mea. Bine, domnule, fiecare dă ce are. Hei, ce spirit mai e și ăsta? Unul sec, o secătură. Și posezi multe secători în acestea la îndemână. Câte unul pe fiecare deget. Dar dacă ți-ai tras mâna, ia ca nu mai am niciuna. A, Sărendru, ești un măcar. Știi, câteodată mi se pare că n-am mai multă minte decât acela, un creștin oarecare. Cred că asta mi se trage la carnea de vită. Mănânc mult prea multă carne de vită și bănuiesc că asta cauzează la minte. Da, fără doar și poate. Uite, dacă știam că e pe așa, mă lăsam pe gubaș. Mâine mă sui pe cal și am plecat acasă. Pourquoi, cavalere? Ce purcea, domne, pe cal? Mâine o întind acasă. Unde mai pui că nepoata dumitale refuză orice fel de întrevedere? Și chiar de s-ar îndupleca, pariez cu 10-1 că nu pe mine își cădea bucuria. Nu, ducele, nu-i place o partidă cu cineva care să o întreacă și la minte, și la rang, și la vârstă. Am auzit-o eu când spunea vorba asta și ea, o vorbă are, tinere. Păi dacă e așa, mai rămân o lună. Eu sunt un tip formidabil, domnule. Mă dau în vânt după distracții și balul mascate. Auzi, faci și dansul într-un picior? Niciun boșor nu mă întrece la chestii din astea în toată Iliria, decât dacă ține morții să-mi ia înainte. Extraordinar! De ce aceste daruri să rămână anonime? De ce să zacă în culise? Păi ce credeți, că de-aia n-am născut noi să facem umbră pământului și să ne ascundem virtuțile după deget? Uite, mă pot uita la piciorul tău și pot să văd cât de cartaginezi ești. Pot să jur că te-ai născut în zodia țapului atât de nostimțopăi. Așa că îmi stau bine ciorapii ăștia-s băpuiați. Se aprobă și eu aș vrea să mă ajung la un chef. Aoleu, păi ce crezi că ne-am născut de pomană în zodia taurului? Resping în cartea viselor, zodia se tălmăcește cu ai grijă la inimă și la șale. Auzi, și crezi că niște fasole cu niște slăninuți ar fi de lepădat? Haide! Sus feciorul! Hai! Dacă ducele continuă cu favorurile, mâine pe mine Cezar eu te văd omoare. Este constant în simpatiile lui, domnule? Da, crede-mă! Vă mulțumesc! Iată vine ducele. Văzutați pe Cezario? Poruncă! Voi stați puțin deoparte acum. Deoparte! Cezario, știi tot, căci mi-am deschis în fața ta străfundul inimii precum o carte. Îndreaptă-ți pașii dar spre ea, copile, și nu te da bătut până nu intri. Stai pironit la poartă și le spune că numai din rădăcini te-ar putea smulge. Stăpâne scump, dar dacă, cum se spune, de amare copleșită, eu cum să intru? Fă larmă, fă scandal, fă orice numai să nu te întorci cu mâna goală. Și hai să zicem că am să văd. Ce fac? O să-i vorbești de focul ce mă arde și să o uimești cu dragostea ce-i porci. Știu eu! Nu te îndoi! Și stelele se îmbină să te ajute. Izbândește și slobot vei trăi ca și stăpânul, averea împărtășindu-i-o. Voi face tot ce îmi stă în putință. Ce ursită! Pețesc pe alta când mă vreau pețită! Ascultă! Dacă nu-mi spui unde ai umblat lelea, nici cât o știu că n-am să cați pliscul ca să te apăr. Și să știi că stăpâna ori te spânzură pentru haimanalâc, ori te dă afară. Dacă mă spânzură, nu-i rău, că afară Dacă mă spânzură pentru haimanalâc, nu e rău, pentru că afară e vară. Chiar dacă mă spânzură pentru haimanalâc, scap de griji asurători, deci tot bine.
bine. Ei, ce-ai de zis? Că mă țin cu râlele pentru ambele cazuri. Atât de bine au să te țină ca ai să-ți pierzi nădragii. Și așa e bine când ai cu cine. Gata, dicălosule, acum facem pace. Încearcă să o înduplești pe stăpână, cum și te-o duce capul mai bine. O, Duhule Sfânt, dacă nu e supărat pe mine, inspiră-mă să fac o borobață cu duh. Decât un nebun care face pe înțeleptul, mai bine un înțelept care face pe nebunul. Dumnezeu să te binecuvânteze, domniță. Alungați nebunul de aici. Auziți, alungați-o de aici pe domniță. Hai, pleacă de aici, ești nesărat și te strica de tot. Totul se poate îndrepta printr-un condei, domniță. Dacă pui un praf de sare, ia o altă custare. Tot ce s-a stricat se cârpește la loc. La ruptură, cusătură, la salamură, udătură și bucură de gură. Dacă nu mă cârpesc singur, mă cârpesc alții. Ca la un abia așteaptă coața gata. Să luăm o fată virtuoasă. Dacă păcătuiește, înseamnă că virtutea repară păcatul. Să luăm un păcătos. Dacă se căiește, înseamnă că virtutea strică păcatul. Asta e un silogism. E plină lumea de cârpăceală. Nenorocirea încornoratului se împerechează cu frumusețea înfloritoare a femeii. Dacă domnița a poruncit să fie dați afară nebunii, repet că măria sa trebuie alungată cea dintâi. Pe tine, domnule, am poruncit să te dea afară. Eroare de gradul întâi! Domnița, permiteți-mi să susțin silogismul cu concluzia preconcepută: doamna e nebună! Ai să reușești? Un chip genial, scumpă Madonna. O, poftim, argumentează. Bună, Madonna, de ce ești cernită? Bunule nebun, pentru că a murit fratele meu. Presupun că sufletul său a descins cu bine în căldările adului, Madonna. Știu că e în ceruri, nebunule. Aha, acestea fiind premisele, te declar nebună delegat, pentru că ți doliu pentru un om ce petrece în ceruri. Ridicați-o de aici pe această nebună, domnilor. Ce ne face cu nebunul acesta, Malvolio? Mă mir că înălțimea voastră se poate desfăta la glumele acestui obraznic neghiob. Dar te prețuiești prea mult, Malvolio. Și sunt încredințată că boala dumitale de stomac e de vină că ți-ai pierdut gustul de viață și nimic nu te mai amuză. Când ai o inimă caldă și conștiința curată, buna dispoziție vine de la sine. Și nu e drept ochiul lea de tun, o săgeată de vânat vrăbii. N-au de ce te scandalizeze libertățile pe care și le ia nebunul. Așa-i datina. Mercur să-ți dăruiască harul vorbelor cu tâi, domniță, că bine ai mai apărat pe nebuni. Doamnă, așteaptă la poartă un tânăr gentleman care dorește să vă vorbească. Din partea ducelui Orsino, de bună seamă. Nu știu, doamnă, dar este un tânăr foarte prezentabil. Și cine le oprește să intre? Sir Toby! Voi scoate-l de acolo, că cine știe ce prostie stare să înruște, să-i fie rușine. Malvolio, de îndată și dumneata. Iar dacă vine din partea ducelui, spune că nu mă simt bine, că nu sunt de acasă, spune orice, numai să nu mă plictisească. Vezi, nebunule, că prostiile tale nu mai au haz? Te-ai învechit, nebunule. Nu-mi pare rău, fiindcă tu ai pledat atât de bine pentru tagma noastră, încât mă duce gândul să cred că aceasta e meseria pe care ai hărăzit-o fiului tău! Oh, iar ai băut! Cine la poartă, unchiule? Un domn! Ce fel de domn? E un domn la poartă, e domn... Aoleu, scrumbile astea murate. Domnul de la poartă e un domn. Bunul, dar cine-i? După mine poate fi oricine, tot un om. De nimeni nu mi-e frică, de nimeni nu depind. Pardon! Cu ce se aseamănă un om beat, nebunule? Poate să semene cu un prost, cu un necat sau cu un nebun ca mine. Dacă bea numai o măsură, e prost. Dacă bea două, e necat. Dacă bea fără măsură, se neagă și moară, adică e beat mort. Atunci cheamă notarul să registreze moartea unchiului meu. Du-te și vezi ce e cu el. E abia în faza a doua, doamnă, așa că nebunul dă fugă la nebun să nu facă vreo nebunie. Doamnă, acel tânăr jură că nu se lasă până nu vă vorbește. I-am spus că sunteți bolnavă și a zis că știe și că tocmai de aceea dorește să vă vorbească. I-am spus că dormiți și se pare că are clar viziune și în această privință.
Ce aș mai putea spune? Spune că nu vreau să-i vorbesc. Păi și pe asta i-am spus-o și ce credeți că a răspuns? Că este dispus să aștepte postat în fața porții ca milițianul și tot are să vă vorbească. Ce fel de om e el? De felul lui e om. Cum se prezintă? Ce vârstă are? Prea june ca să zic bărbat, dar ca să zic băiețel, ar fi totuși prea vârstnic. Oh, lăsați-l să intre. Cheamă pe camerista mea. Cameristo, te cheamă doamna. Repede, voalul. Să-l ascultăm pe solul lui Orsino. Care este prea cinstita stăpâna acestei case? Vorbește cu mine, îți voi răspunde numele ei. Aleasă, radioasă și fără de pereche frumusețe. Spuneți-mi dacă sunteți doamna casei acesteia, pentru că ochii mei n-au cunoscut-o vreodată. Aș vrea ca vorbirea mea să-i se adreseze ei, pentru că i-am pregătit o cuvântare distinsă, care mi-a luat mult timp a învăța cum se cuvine. Frumuseților, nu mă priviți cu atâta semeție. Din fire sunt sfios, iar la cel mai mic râs sau gest de batjocură mă pierde tot. De unde veniți, domnul? Răspunsul la întrebarea dumneavoastră nu se află în rolul pe care l-am învățat, iar alta decât rolul meu, nu știu. Sunteți doamna casei? Nu cumva ești comedian? Nu. Cea mai sfânt. Și totuși, pe ghearele celui viclean, nu știu ceea ce vreau să par a fi. Ești doamna casei? Dacă nu sunt mie însă uzurpatoare, da. Voi continua cu laudele, apoi voi trece la miezul soliei. Treci la ceea ce e important, lasă-le audele. Vai, și erau atât de poetică aduse din Condei, încât mi-am bătut capul îngrozitor până le-am învățat cum se cuvine. Domnule, dacă ai ceva cu minte de spus, fii scurt și te ascult. Domnule, cu alte cuvinte, pânzele pălăriei sus și busola pe liber. Wow! Mai dă mol, capitane! Vorbele mele sunt dedicate în exclusivitatea auzului dumneavoastră. Nu vin nici cu ultimatumuri de război, nici cu declarații de supunere. Și fiecare cuvânt rostit de mine e plin de binefacerile păcii. Ne-ai cam luat pe nepusă masă, cine și ce dorești? Cine sunt și ce vreau cu tot din adinsul, e la fel ca tainele de nepătruns ale feceriei. În urechile tale poate suna ca însuși ecourile prihănirii, în timp ce în urechile altuia poate suna ca o profanare. Bine, lăsați-ne singuri. Să ascultăm ecoul neprihănirii. Ei bine, dragă domnule, recită-ți textul. Prea iubită doamnă! Iată un început promițător ce dă loc mai multor ipoteze. Din partea cui provine? Din străfundul inimii lui Orsino. Oh, din care sertăraș anume? Ca să-ți răspund după întrebare, din sertărașul numărul 1 al inimii lui. Oh, îi cunosc conținutul. E plin de jurăminte mincinoase. Altceva mai vrei? Scumpă doamnă, îngăduiți-mi să vă privesc ochii. Stăpânul tot a credințat să duci tratative cu ochii mei? Ți-ai depășit atribuțiile și ești din rol. Dar vom trage totuși cortina încât să vezi decorul. E un portret foarte recent. E bine pictat? Foarte bine. Dacă pictorul e Dumnezeu! Și e făcut astfel încât să reziste asalturilor vântului și vremii. Acum văd cum ești. Ești trufașă! Dar diavolul de-ai fi, ești tot frumoasă. Stăpânul meu din ochi de drag te pierde. Și cum mă iubește? Ca la sfântă cadră, în adorație, plânge și se roagă. Și parcă uraganele dau iama, în sufletul e răpus de un greu pojar. Dar nu-l iubesc. Putea să o știe. Eu, de te-aș fi iubit cu dorul lui și aceeași flacără rar de mine, n-aș pricepe ce nu vrei. Și atunci, ce-ai fi făcut în locul lui? Mi-aș fi făcut la poarta casei tale colibă de răchită, așteptând sfâșietoare cântece de dor. Ți-aș fi trimis prin nopțile tăcerii cu ele odată să te chem. Olivia! Olivia! N-ai mai avea răgaz să mă uiți. Că multe ai fi putut să faci. Întoarce-te la stăpânul tău și spune că ești zbuciumă în zadar, că nu-l iubesc și că pe drumuri degeaba te mai poartă.
că nu e supărat. La revedere. Ține! Pentru trudă. Eu nu stocmit pe bani? Păstrează-ți punga, doamnă. Nu eu duc lipsa de răsplăți, ci dânsul. Adio! Rea factură îngerească! Inima! Stai! Dar dacă el era stăpânul, oare atât de iute se ia boala asta? De acum, ce-o fi să fie? Hei, Malvolio! Aici sunt, doamnă, gata la poruncă. Dă fuga după tânăr obraznic. Mi-a dăruit un inel. Spune că nu-l primesc și să nu încerce așa măgi stăpânul cu vagi nădești. Eu nu sunt de nasul lui. Iar dacă mai dorești explicații, pe tânăr să trimite de îndată, grăbește-te, Malvolio. Prin nori mă simt plutin, dar numai soarta-mi știe în care parte. De acum, ce mai fost scris să mi se arate! Nu vrei să mai rămâni și nici nu vrei să te însoțezi? Nu-ți fie cu supărare! Mai bine nu! Asupra-mi stelele pălesc ca piază rea. Ursita mea haină ar putea să-ți înrăiască destinul. În calde spune-mi, încotro te îndrept! Mai bine nu, prietene. Ținta călătoriei mele este o trăsnare. Dar înainte să plec, îți voi destănui povestea mea. Tatăl meu era acel Sebastian din Mesalino, de care ai auzit de bună seamă. În urma lui am rămas eu și sora mea, născuți într-un același ceas. De-a fi vrut cerul, tot la oaltă ne-am fi găsit sfârșitul. Dar dumneata, prietene, te-ai pus de-a curmezișul, căci sora mea s-a necat cu un ceas mai înainte ca dumneata să mă smulgi valul. Prea urdisită zi! Avea un suflet pe care nici invidia nu putea numi altfel decât gingaș. S-a necat, prietene, în adâncimea maha apei. Dar amintiri ei, o neche într-o și mai adâncă amărăciune. De nu vrei să jignezi dragostea de sport, lasă-mă să-ți slujesc! De nu vrei să desfaci tot ce ai făcut, să dai pierzanii cel pe care l-ai salvat. Așa ceva să nu-ți dorești. Rămâi cu bine, mă îndrăz pe curtea ducelui Orsino. Rămâi cu bine. Tot zi-i bun să te soțească în drum! Ah, am mult să la curtea ducelui Orsino. Altfel curând te-aș căuta acolo. Dar vine ce veni! Mi-ești drag și-ți gata să-mi fru primejdea! Merg cu tine odată! Stai așa! Stai! N-ai fost dumneata la stăpâna mai devreme? Ba da, domnule, e drept, nu m-am prea grăbit să mă îndepărtez. Vi se înapoiază acest inel. Dacă veți veni mâine, veți afla motivul. Nu știu, dar dacă mi l-a luat, nu-l iau. Foarte bine. Dacă merită cât să te apleci să le iei de pe jos, ia-l. Iar dacă nu, să fie a cui l-o lua. I-am dat eu vreun inel? Ce vrea să însemne? Te pomenești că am plăcut! Ferească! E adevărat! S-a și încurcat la vorbă! S-a îndrăgostit! Iar patima și rata acest inel mi l-a trimis ca semn. Nu-i al stăpânului meu, o știu prea bine. Eu sunt alesul! Biata dacă ar ști, mai bine s-ar fi îndrăgostit de un vis. Ce-i de făcut acum? Stăpânul meu e îndrăgostit de ea, iar eu un monstru mă prăpădesc de dragul lui, în timp ce ea, amăgita, moare după mine. O timp! Ce are să iasă? Descurcă-le! Le-am încurcat ca niciodată! Dacă nu te culci până la ziua, înseamnă că te-ai sculat cu noaptea în cap. Nu. Cine se scoală târziu, târziu se și scoală. Fals! Nimic nu este mai rău decât o jumătate de adevăr. Ba da, o sticlă umplută pe jumătate. Dacă ești neculcat până de dimineață și abia atunci vrei să te duci la culcare, înseamnă că te-ai culcat de vreme. Pentru că și ăla care se trezește atunci spune că s-a trezit de vreme.
Să o luăm de la origine. Viața e alcătuită din 4 elemente, este? Nu, eu zic că cele 4 sunt numai 2. Băutura și mâncarea. Ești un savant și mă închin în fața ta. Mariano, adu bardaca cu vin, Mariano! Mariano! Sărendru! Haide! Ia te uită pe cinstea mea, nebunul în persoană. Suflete rătăcite în pelegrinările voastre! N-ați văzut cumva firma hanului la 3 măgari? Ce admirabil cor de familie! Hai, măgarule, vine și tu în cor! Acum o cântare! Ține aici o jumătate de șiling și dă-i drumul la program. Și de la mine o altă jumătate. Când un cavaler dă o Vreți un cântec de inima noastră sau unul de petrecere? Vreau un cântec de amor și de inimă albastră. Da, să fim serioși, că de lucruri serioase merg de mine acum. Iubire, tu unde ești plecată? Versul de acum îl scriu și-l cânt pentru tine. Să zboare în văzduh, să te prindă, să te aducă înapoi. La pieptul meu să te strâng, să te țin pe vecie. Iubirea-i un dar ce-l vrea pentru el fiecare. Mai drag ca vinul pe lin ce curge-n pahare. Sărutați, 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 băiete iubita! Căci floarea-i pălește și vă uscați amândoi. Bravo! Bravissimo! Formidabil! Dar mai bine când face miere! Și cu lipici! Dulce și lipicioasă! Chiar așa! Și când o slobode pe nas, o să fie și mai lipicioasă. Fai să-l pupi în nas. Mulțumesc, mulțumesc. Hai să cântăm, Dumnezeu învârtește roata, până vom trezi bumnițele și morții din somnul lor veșnic. Suflete, dacă mă iubești, vreau să fac pe câinele care urlă la lună! Să mor eu, domnule! Am auzit câini care cântă ca oameni. Și eu să cântăm tu, potaie! Nu, taci, potaie! Așa-i titlul, nu m-am adresat dumneavoastră cavalerul. Norocul tău că nu este prima oară când mi se zice așa. Dă-i drumul, nebune, așa începe. Taci! Să încep sau să tac? Asta cam așa vine pe cinstea mea. Începe! Cuvincioasă ușă de biserică la care bat tot felul de oameni însemnați. Și Malvolio și cavalerul aici de față. Noi suntem 3 veseli cavaleri. Era unul în Babilon, ham. Și era unul în Ați turbat onorabililor? Sau ce aveți? V-ați apucat să faceți pe tinichigi în puterea nopții? Credeți că palatul acesta este o tavernă? Și că voi râgniți ca birjarii, fără să aveți pic de ureche muzicală? Nu mai aveți bun simț față de timpul, spațiul și locul în care ne aflăm? Domnule, totul se respectă conform timpului și spațiului. Nu puteți evoca Babilonul fără Babilonie. Am zis! Du-te și spânzură-te în păcat. Sir Toby, să vorbim fără menajamente.
Stăpână, m-am puternicit să te aduc la cunoștință că a consimțit să te adăpostească în calitate de rudă, dar nu poate fi de acord cu această conduită dezordonată. Dacă vă veți schimba, va fi și mai departe binevoitoare. Iar dacă nu, așteaptă să vă luați singur bun rămasul ca să nu vă zică ia drum bun. Adio! Trebuie să plec. Sartomi! Ți-am citit în ochi deodată când e clipa numerată. Eu nu am să crăb niciodată! Auzi, Sartomi, minți de îngheți de apele. Dragă, să-i spun dragă să se care! Dacă te te vrei mai tare! Să-i dau una peste bilă! Dar mai cu mine! Ia stai, neicușorule! Ce mi-ești tu, domnule, mai mult decât un slugoi? Ce crezi? Că dacă dumneata ți-i fost, stai isprăvit cu cozonatul și cu berea? Mario, adu vinul ăla odată! Madame Mary, dacă ții la favoarea doamnei, nu care cumva să încurajezi asemenea purtare. Jur pe această mână că stăpâna va afla tot și o să mai vorbim noi. Crească urechile! Iubite Sir Toby, pentru asta seară cred că e de ajuns. Cât despre Malvolio, am eu antecul jocului. Am să-l pun să se perpelească și singur să se facă de râsul lumii, să nu-mi spuneți mie, Cuțu. Să nu-l lași! Ce intenție ai? Am să las anume, pe poteca unde trece el în grădină, o scrisorică de amor, în care am să-i descriu în cuvinte de laudă mutra, culoarea bărbii, brocămintea mersul tot, așa ca să se recunoască imediat. Eu imit scrisul doamnei atât de bine că nici nu pot deosebi de ei. Am început să miros farsa. Da, parcă vine un miros de varză. El o să creadă că a scris-o nepoată mea, că e moartă după el. Păi exact acolo baci eu șaua. Suntem formidabili. Cu această farsă sunt sigură că o să-l curarisim de tot. Pe voi doi vă voi posta lângă locul unde va descoperi scrisoarea. Ei, pentru asta seară cred că este de ajuns. La culcare toată lumea și să visați la ziua de mâine. Noapte bună, regina Amazoanelor! Noapte bună. E drăguță, este calmă și mă adoră. Ce zici de asta? Și pe mine m-a adorat cineva odată. Hai să mergem la culcare, cavalere. Dar nu uita să trimiți de niște parale. M-am rugățat. Dacă nu mă însor repede cu nepoata dumitare, sunt în aer. Atunci schimbă direcția. Este prea târziu să ne culcăm, adică prea devreme. Haide, să-i tragem un rubiniu. Haide, sus pe cearul! Haide! Te vei iubi cândva, iar dulcea suferința iubirii te va încerca să-ți amintești de mine. Eu, ca orice îndrăgostit, sunt nestatornic în toate, dar în dragoste constant. Ei, ce spui de aria asta? Răscolește lăcașul unde dragostea tronează. Vorbești ca știutorii. Aș jura că ochii tăi, deși ești încă fraged, au zăbovit pe un chip ce ți este drag. Așa să fie? Poate, dacă vreți. Și cum era? Vă seamănă întru totul. Prea înaltă pentru tine? Câți ani are? Cam ca măria ta. Și prea bătrână. Când o femeie își alege un bărbat mai vârstnic decât ea, se potrivește căci îi păstrează inima mai bine. Oricât ne-am lăudat statornicia, noi suntem tare schimbători băiete și pururea la pândă. Iar simțirea se aprinde și se stinge în noi mai iute decât în inima femeilor. Asta e și părerea mea, stăpâne. Atunci, iubiteați mai tânără ca tine, ca dragostea prea iute să nu-ți treacă. Femeile-s ca trandafiri. Cresc, abia înflorit și se ofilesc. Vai, de-abia de floare au parte și primele petale scuturate. Prietene, voi cântecul de aseară. Vino moarte de voia să mă gândesc din grele, zboară suflete și tu după dragostele mele.
încălcată. Ține! Pentru o steneală. Nici o steneală, stăpâne, e o cânt de plăcere. Atunci îți plătesc plăcerea. Adevărat, stăpâne, toate plăcerile se plătesc odată și odată în viață. Da, dăm voie să-ți dau voie să pleci. Atunci zeul melancoliei să te aibă în pază, stăpâne, și poruncește-i croitorului să nu-ți mai facă haine de mătase, căci trupul tău e mai schimbător decât apele opalului. Și fă călătorie lungă pe mare, stăpâne. Oameni ca tine care n-au treabă nicăieri și se află în treabă pretutindeni, fac mereu călătorii plăcute, chiar și când nu fac nimic. Adio. Să plece toată lumea. Tu, Cezario, te du la cruda mea, stăpâne, iarăși, să-i spui că-i tot cea mai scump pe lume. Dar dacă nu vrea ea să te iubească... Dar nu e un răspuns acesta! Este totuși! Poate că o altă doamnă la fel te-ar fi îndrăgit precum iubești! Pe lume nu-i făptură femeiască să îndure în piept bătaia unei patimi atât de înflăcărate ca a mea! Au inima prea mică, iar amorul se trece precum pofta de mâncare, că eu sunt mai flămând decât e marea și mistui tot ca ea! Nu compara iubirea unei fete pentru mine cu ce simt eu pentru Olivia. Știu! Ce știi tu? Știu că o femeie poate iubi nespus pe cel iubit, statornic și din inimă, ca noi. Aveam o soră ce a iubit un om, la fel cum numai eu, de-aș fi femeie pe înălțimea ta l-aș fi iubit. Și cum a fost? N-a fost nici cum, stăpâne. Și-a tăinuit iubirea până când, ca viermele miez de floare, îi mistui bujorii din obraj, iar chipul ei, cel palid și pierit, făcu din ea imaginea surâzătoare a îndureratei resemnări. A fost sau nu a fost iubirea adevărată? Noi bărbații strigăm, ne frământăm, dar mult mai mult le cerem decât dăm. Și surioara ta s-a prăpădit? Sunt astăzi singur la părinți și fiica și fiu lis numai eu. E tot ce mai știu. Mă mai trimis la doamna aceea? Ah, da, de aici porniserăm. Du-te deci de grabă cu acest inel și spune că dacă mă respinge, mă răpune. Apropie-te, senior Fabian, vii! Ei, ba nu, m-aș lăsa mai curând să fiu făcurasă într-un cazan cu melancolie decât să pierd o frimitură din comedia asta. Auzi, nu te unge la inimă că o să-l facem de râs pe cărcotașul ăsta de linge blide. Voi fi nou la cer. Ah, Maria, e în ușa mea cu urdeauri, ce se aude? Hai, ascultați-vă că strâng, vine Malvolio pe potecă. Iar tu, așterne de la picioarele domniei sale pentru că fiecare pasăre pe limba ei fibră. S-ar putea să fie numai o întâmplare, dar ce nu se poate întâmpla? Odată am auzit-o pe Maria spunând că dânsa mă iubește în secret. Ba chiar și pe ea am auzit-o spunând că în materie de capricii numai unuia ca mine i-ar da voie să-i facă curte. Oare ce vrei să zică cu asta? Vrea să zică, Marța foiule, că te-ai întins mai mult decât ți-e plafăma. Liniște, tăcere! Cărcanul a început să-și umfle coada. Urmăriți metamorfoza. Uite-l cum se împăunează. Da! Contele Malvolio! Ah, Marța foiule. Dați-mi un pistol să-l pistolez! Gura, am zis! De ce nu? Există precedente istorice. O tânără doamnă a luat de sus pe șeful valeților săi, care în ierarhia valeților se afla pe o treaptă mult inferioară. Ah, când am luat arbaleta ca să-i trag o săgeată prin ochiul ăla halbat. Tăcere, tăcere! La 3 luni după nuntă, tolănit în jilțul meu de conte. Asmală și puceasă! Aveți răbdare, că așa se duce pe apa să meti toată conspirația. Îmbrăcat în robă de catifea brodată, cu slujbași jur împrejur, abia sculat de pe săfaua pe care am lăsat-o pe Olivia adormit. Lovitor de amblava! Tăcere! Și, ca să se știe cine sunt, dau ordin să fie adusă în fața mea rubedenia noastră. Ah, Marța foiule! 7 din ei dau fuga să-mi îndeplinească dorința.
Între timp eu, încruntat, joc pe degete un breloc scump sau îmi întorc tacticos ceasul cu cheiță. Săr Tobi se apropie smerit numai plecăciuni. Și Tobița tău ți-a surâsul cât ai zice? Vere Tobi sau Nene Tobi. Având în vedere că roata norocului mi-a aruncat-o pe nepoata dumitale în brațele mele, a venit momentul să te aduc la cunoștință că este cazul să te corijezi de năravul beții. Ia uzi râia! Și am auzit că-ți pierzi comara timpului în compania unui cavaler imbecil. Am prins că de mine este vorba. Un oarecare Sir Andrew. Vedeți? Chiar așa mi se zice. Ce asta? Se apropie sitarul de capcană. Necunoscutul iubit, scrisoarea mea și a mea urare. Ia să-i rup sigiliul. A început să tragă la fale. Uite cum umflă gogoașa. Liniște! Poate muza comediei îl îndeamnă să o citească cu voce tare. E mâna doamnei. Oare cui o fi scris-o? Zeus, pe cine iubesc eu, știe bine. Gură mută fi mereu. Nu spune nimănui pe cine. S-a prins, acum îl arde la ficați. Pot da porunci cel iubit? De cine însă un cuțit ce mă sfâșie câteodată, căci M-O-A-I e viața întoată. Vicleană ghicitoare. Da, deșteaptă rău, v-am spus eu. Pot da porunci cel iubit. Desigur, dânsa poate să-mi poruncească. Mă aflu în slujba ei asta la mintea cocoșului. Însă sfârșitul M-O-A-I O, sărița roachie, vârsâc păturos. Malvolio. Da, chiar așa începe numele meu. Dar după M urmează O. Dar trebuia să stea A. Las ca ai să termin tot cu O. De asta o să mă ocup eu. Și în coadă cu un cu punct în cap. Ai! M-O-A-I. Unii se nasc mari, alții dobândesc mărirea, iar altora în sfârșit le atârnă deasupra capului. Mâinile destinului ți se întind, apucă-le cu îndrăzneală și strâncile fierbinte, fii bățos cu rudele și tiran cu slugile, limba ta să nu rostească decât cuvântări solemne. Acesta este sfatul pe care ți-l dă cea care suspină după tine. Adu-ți aminte, cine-ți lăuda frumoșii tăi ciorapi galbeni și te dorea împăpoțonat cu jartierele încrucișate. Repet, adu-ți aminte, vino, dacă vrei ești un om făcut, dacă nu, te vei socoti mai departe un slugoi. A ta felice neferice. E limpede ca lumina zilei, îi sar ochii după mine. Ea mă lăuda mai de ună zi pentru n-ai văzut mei ciorap de culoarea șofranului și tot ai mi-a atenția asupra picioarelor mele. Stai că mai e și un postscriptum. E imposibil să nu ghicești cine sunt. Dacă răspunzi la dragostea mea, fă-mă să înțeleg printr-un dulce surâs. Surâsul îți șade atât de bine. Deci ori de câte ori te vei afla în preajma mea, ca tasuri de neîncetat, inimioara mea, te rog mult. Mulțumesc, Jupiter, voi să râde în stânga, voi să râde în dreapta, exact așa, cum vrei tu. Pentru păcăleala asta aș lua de nevastă pe Maria. Și eu. Libertatea mea stă la picioare, poți să mi te urci în cap. Și mie. Urmărește-l! Cu siguranță se va prezenta la stăpână cu ciorapii galbeni, exact culoarea pe care stăpâna nu o suportă, și cu jartierele încrucișate, fix moda de care stăpâna are oroare. Se vor adresa surâsuri șmecherești, care cu siguranță o vor enerva. Haideți, veniți după mine! Hai, Pauză! Să aibă milă de tine, să știi că ai haz și nu îți pasă de nimic. Ba nu, domnule, îmi pasă de ceva. Dar în străfundul meu, domnule, nu-mi pasă de dumneata. Dacă aia înseamnă să nu pese de nimic, domnule, aș vrea să te faci nevăzut. Acum te știu! Nu ești nebunul, doamne Olivia? Doamna Olivia! E încă nemăritată. Numai soții se amestecă cu nebunii fără să știe, ca scrumbile cu sardele. Eu sub bufonul, domnule, nu nebunul.
Ia acest bănuț de argint. Să te răsplătească Jupiter cu o barbă. Într-un fel, asta îmi doresc și eu. Stăpânata ai acasă? Umbli după cloșcă? Nici banii nu fac pui singur. Numai când îi pui cap la cap și folosești. Stăpâna mea acasă, domnule, am să explic de unde vii. Cât despre ceea ce ești sau ceea ce vrei să fii, iese din atribuțiile mele. Nu-i prost și face bine pe nebunul. Un lucru care cere multă minte. De-i trează nebunia șa de sus. Dar cei cu minți când se prostesc s-au dus. Să plece toți și lăsați-mă singură să dau audiență. Cu tot plecatul meu respect, stăpână. Și cum te numești? Cezario. Cezario, o clipă, a răbdare. Ți-am trimis de îndată după ce ne-ai fermecat cu vizita trecută un inel. Rău m-am purtat, mă tem, cu mine însă, cu dumneata și cu slujitorul meu. Oare ce-ai putea gândi acum? Mi-este milă de tine. Nu te pas către iubire milă. De fel, un lucru bine cunoscut. Chiar de dușman mi milă neori. Oh, atunci e timpul să zâmbesc din nou. Iar dacă prada mi-e scrisă cad, mai bine să mă sfârșe leul decât lupa. O, prea bună doamnă, deci pentru stăpânul meu nimic. Stai! Te rog, dar spune-mi ce crezi despre mine. Că zău crezi că ești alta decât ești. Același lucru crezi și eu despre tine. Și ai dreptate, nu-s ceea ce vreau să par a fi. Aș fi vrut să fii ce-aș fi dorit să fii. Crezi, Doamne, că ar fi fost să fie bine? Era o glumă demnă de un nebun. Ce bine și-a de seminția buzele când tremur. Cezario! Pe floarea primăverii, pe-a mea neprihănire, mai presus decât mântria mea și judecata mea, ești negrăit de drag. Și tu greșești, dacă iubirea mea trezești din dispreț când singură se dăruiește. Pe tot ce în mine e curat și drept, îți jur că inima ce-mi bate în piept, nici o femeie nu va stăpâni-o afară de mine. Doamna mea, adio. Mai vină totuși, poate izbutești ceea ce nu ți-e drag acum să îndrăgești. Nu și nu pe cinstea mea! Nu mai renunță nimic! Motivul, spuneți-mi motivul, o travă dulce. Am văzut-o pe nepoțica dumitale, cum te văd și cum mă vezi, făcând cu servitorul ducelui mai multe favoruri decât a făcut cu mine de când m-am născut. I-am observat în grădină. Tata, ea te-a observat pe tine. Ba bine că nu! Cum te văd și cum mă vezi? E clar, a făcut-o din adins, ca să-ți arate cât de mult te iubește. Pe naiba, chiar atât de bou mă crezi? De fel, și-ți voi și argumenta să i-a făcut optul junelui de față cu dumneata, numai ca să trezească din tine calitățile adormite, să spună foc în inimă și să spună ficații pe grătar. Trebuia să iei piuitul junelui. Iată ce dorea stăpâna de la dumneata și nu ai satisfăcut-o. Acum vei călători spre polul înghețat al simpatiei dânsei. Vei sta alături de urși polari. Poți doar să recucerești printr-o acțiune valoroasă. Oricum ar fi, trebuie să fie cu valoare. Atunci de ce nu-l provoci pe tânărul paj la un duel? Fă-l harcea-parcea în 5 locuri diferite. Nepoata mea sigur te va observa. Și ce este mai bun mijlocitor dintr-o femeie și un bărbat decât zângănitul curajoasei lui spade? Am să-i scriu o provocare! Du-te și scrie-o! Mă duc! Dar unde mă găsesc? Să-i găsim noi. Cum îi când ți-așa joacă, Sir Toby? Ți-e cam scump, nu-i așa? Eu îi sunt lui tare scump, băiete. L-am costat până acum peste 2000 de lire. Ce ai de gând să faci cu scrisoarea lui autograful? Doar n-ai de gând să o duci la destinație. Să ai toată încrederea că o să o duc. Ba ceva mai mult. Nu voi pierde prilejul să-l zădăresc pe tinerel ca să răspundă și el la fel. Căci Andrew ăsta, dacă îi tai inima și reușești să iei atâta sânge cât să năclăiești lăbuța unui purice costeliv, eu mă angajez să-i mănânc restul anatomiei sale cu pălărie cu tot. Dacă vă țin cu relele să nu crăpați de râs, veniți după mine. Malvolio umblă în ciorapi galbeni. Și-am crucișat și pretele. Da, și e urât și înseamnă execută în tocmai câte am înșirat în scrisoare. Orice ar face sau i-ar spune stăpâna, el n-ar slăbi-o din priviri. Haideți, urmați! Hai, du-ne repede. Antonio, aici? Nu te mai dojenesc. Ei, n-am putut să stau pe loc și pace. Nu dorul să
să te văd și grija că ai putea păți ceva. Știam că ești trăit prin astea locuri adesea neprimitoare și barbare, când n-ai nici călăuză, nici prieteni. O, bunule prieten, alt răspuns nu am asta decât să-ți mulțumesc și ea să-ți mulțumesc. Adesea o faptă bună stătim cu banul cald. Acum ce facem? Colindăm orașul? Lăsăm pe mâine, întâi să-ți cauți gazdă. Nu s-a obosit și noapte e departe. Hai să ne încântăm privirile vizitând minunățile ce fac acest oraș atât de vestit. Îți cer iertare, pe astea străzi mă pas primești de multe, căci într-o dată în largul mării, cu 3 galere ale Orsino, am fost leu paraleu. Și de mă prind pe aici, îmi pun îndată să dau socoteală. Atunci să nu te arăți în văzul lumii. Te cred și eu. Acum ia punga asta. În mahalaua de terminează zi e hanul elefant. Acolo tragem. Mă duc să mă grijesc de prânzul nostru. Dar pentru ce dai punga? Să-ți cumperi vreo nimic ce te îmbie. Socot că banii trebuie să numărați. Și nu stă mâna să-i arunci pe fleacuri. Voi fi străjerul pungii timp de o oră. Ne vedem la elefant. Voi fi acolo negreșit. A spus că vine. Cum să-l primesc? Cu ce să-l dăruiesc? Mai lesne pot fi cumpărați cei tineri decât atunci când le dai ori să împrumute. Vorbesc prea tare. Unde-i Malvolio? E un om politicos și trist. Ca slugă se potrivește bine stării mele. Unde-i Malvolio? Stați niște îndată, doamnă, dar vine într-un chip foarte ciudat. Mă tem că-i cam apucat, doamnă. Dar ce cu dânsul are fierbânțeală? Mărită, doamnă, nu, dar tot zâmbește așa de parcă ar fi de pe lumea ilaltă. Eu zic că ar fi mai bine să aveți o strajă lângă domnia voastră când vine, pentru că nu e în doaba lui. Du-te și adul. Hei, ce noutăți Malvolio? Dulce doamnă! Îți vine a râde! Eu te-am chemat fiindcă sunt necăjită. Necăjită doamnă! Eu ar trebui să nu mă aflu în apele mele cu jardierele acestea care mi-au tăiat circulația sângelui, afurisitele. Dar nu-i nimic. De dragul norochișor, sunt dispus la orice sacrificiu. Ce-i cu tine, omule, ce ai? Am avut gânduri negre doar de când porcerap galben. Văd totul numai în roz. Malvolio, du-te în dală și te culcă! Întâi tu, iubito. De ce ricești așa și fac mereu bezele? Ce-ți Malvolio? A mea înălțime sunt de sperie. Așa descris acolo. Ce vrei să spui cu asta, Malvolio? Unii se nasc mari, alții dobândesc mărirea. Ce-ți vine? Altora le atârnă deasupra capului. Cerule, adună-i mințile. Adu-ți aminte cine-ți lăuda frumoșii tăi ciorapi galbeni. Frumoșii tăi ciorapi galbeni? Și te dorea împopoțonat cu jartierele încrucișate. Încrucișate? Dacă vrei, ești un om făcut. Se curată nebunie, mi-este vară. Bună mea, Maria, ai grijă de omul acesta. Unde sunt culpabili? Oho! Acum te dai pe lângă mine! Nu alt decât Sir Toby trebuia trimis în poartă de grijă. Da, se potrivește întocmai ca în scrisoare. Aveți grijă de omul acesta. Omul acesta. Nu mai sunt Malvolio intendentul, acum sunt omul ei. Nu asta înseamnă, nu mai există nimic care să se interpună între mine și îndeplinirea visurilor mele. Nu eu, Jupiter, nu eu, răul tău, sunt autorul acestui miracol și tu, pentru care pe vreau să-ți mulțumesc. Mulțumesc. Aici. Cum ție, omule? Ție mai bine, domnule? Afară! Te concediez. Lasă-mă să mă bucur în zilăstria mea. Cu binișorul, ăsta e singurul mijloc. Bine, cocoșelule, ce mai faci, puișorule? Pui. Iubite Sir Toby, pune-l să-și facă toate rugăciunile pe care le știe. Tu vorbești de rugăciuni, păcătoasă. Hotărât lucru! Nici nu vrea să audă de religie. La spânzurătoare cu voi toți, creatori nevrednice. Eu nu sunt de ființă cu voi și o să mai vorbim noi. E de pe altă lume. Dacă mi-ar arăta la teatru o comedie ca asta, aș spune că e minciună gogonată. Farsa asta l-a băgat în cofă, s-a îmbolnăvit de el însuși și nu mai are scăpare. Da, dar nu
trebuie să scăpăm din ochi niciun minut pentru că altfel se va trezi. Să nu lăsăm până nu se scântește definitiv. Îl vom lega copză și îl băgăm în șopron. Nepoata mea este convinsă că a nebunit, așa că îl vom ține închis în beci până își va cere iertare, iar noi, după ce ne vom prăpădi de râs, îl vom grația. Vai, dar ce-mi văd ochii? Iată provocarea, citiți-o! Vă garantez că are destul oțet și piper. Tinere, oricine ai fi, află că ești nul și neavenit. Bine adus și eroic. Nu te mira și nu te admira în sinea ta de ce te poreclesc așa, pentru că tot n-am să-mi expun vreun motiv sau cauză. E bună asta, te pune la adăpost de vânturile legii. Vii pe la doamna Olivia și ea te alintă sub ochii mei, dar ești un mincinos până în fundul gâdlejului, pentru că nu pe chestia asta te acuz. Îți voi ține calea la întors acasă și dacă vei avea norocul ăla să mă omori, Strașnic! hai să mă omori, ca un caragios și ca un prost crescut ce ești. Adio și Dumnezeu să aibă milă de unul dintre sufletele noastre. S-ar putea să aibă milă de-al meu, dar eu nădăjduiesc că nu. De ce seamă, prietenul tău dacă ai ști să te porți cu el, sau dușmanul tău de moarte, Sir Andrew Eguicic? Dacă scrisoarea asta nu îl calcă pe bătături, înseamnă că nu are. Tu însă du-te în fața grădinii și pândește-l ca un portărel. Și când ai dat cu ochii de el, scoate sabia și după ce ai scos sabia, înjură-l de toate alea. Dacă nu ai pe înjurături, las pe mine! Nu, scrisoarea nu o dau. Am să-i transmit mesajul pe cale bucală. Am să-l descriu pe Eguicic în niște culori de o înspăimântătoare vitejie. Domnule, Dumnezeu să te aibă în pază. Și pe domnia ta! Apără-te cum poți că e lată rău. Asaltul adversarului dumneavoastră va fi prompt și mortal. Vă asigur că n-am niciun fel de adversar. Și cine ar putea fi acest om? Este un om care cu mâna lui nepotolită omoară tot și nu se oprește decât în buza mormântului. Ce-o fi, o singură deviză are: ce-am avut și ce-am pierdut. Nu-mi rămâne decât să mă întorc în casă și să întreb pe doamna cea de Dumnezeu. Eu mă spun de uși de felul meu. Nu, domnule, indignarea lui provine dintr-o ofensă cât se poate de competentă. Așadar, te aștept să-i dai concursul. Vă implor, spuneți-mi cu ce l-am ofensat pe acest cavaler. Consimt, senior Fabian rămâne aici până la întoarcerea mea. Aveți bunătatea să-mi spuneți cu ce l-am ofensat pe acest cavaler. Tot ce știu este că acel cavaler e foc împotriva dumitale și e gata să meargă până în pânzele albe. Domnule, nu înțelegi că e drag... Domnule, nu înțelegi că în viața mea nu am văzut un asemenea zviețuroi? De când nu am mai văzut un asemenea om. Se spune că a fost maestru de arme al șahului Persiei, domnule! Nu mă bat cu el! Da, uite ce facem cu el, că Fabian abia poate să-l mai țină! Haide! Poate vrea să-mi bată dacă îi dau pe calul meu, pe Roibul! Nu știu, stai aici să văd ce pot face. Băiete, cum te-am călărit pe tine, așa am să-ți călăresc și Roibul. Spune că îmi dă calul dacă potolesc ceata. Mi-a spus despre dânsul că este dracul cu chip de om. O tot atât de groaznică părere are și dânsul despre celălalt. Domnule, haideți, vă rog frumos. Adversarul dumneavoastră vrea să se bată și fără pace spune că a jurat și că se ține de jurământ. Așadar, trageți sabia, vă rog frumos. Citați concursul. Fiți bărbați! Doamne, puțin îmi lipsește ca să le spun ce-mi lipsește să fiu bărbat. Domnule, nu este chip, domnule! Tânărul, pentru salvarea onoarei sale, ține să se izbească în săbii cu dumneavoastră. Dar să știți, mi-a promis pe cinstea lui de militar că nu vă va răni de fel. Haide, în gardă! Să dea domnul să nu uite ce a promis! Da, sigur că e împotriva voinței mele! Da, spada! Dacă tânărul ți-a adus cu vreo ofensă, o iau asupra. Iar dacă tu l-ai ofensat, în gardă! Ia stai, domnule, cine ești dumneata? Un is, domnule, care riscă mult pentru prietenii săi. Ești băgăreț? Atunci bagă-te și în asta. Oprește, sărtobii, vin gărzile! Acesta e individul. Fă statoria. Antonio, te arestez ca urmare a plângerii depuse de ducele Orsino. Vă înșelați, domnilor. Nu, domnule, deloc. Te recunosc, deși nu poți basmaua de pirat. Hai, ridicați, știe că știu bine.
Trebuie să mă supun. Și mi se trage din umletul prin târg să te găsesc. Scăparii nu trebuie să dau seama. Ce mai poți face pentru mine acum e punga să mă zdai că se asântoare. Mai rău îmi pare că te las singur și neajutorat decât de mine. Stai lui, curaj! Bani, domnule? Pentru bunăvoința arătată, vă voi da jumătate din punga aceasta. Sărman va fi oborul meu. Ei, gata, haide. Mă renegi? Dar nu te știu! Nici după chip, nici după glas. O, ceruri! Ei, hai te rog să mergem. Doar o clipă! Pe tânul acesta aici de față, eu l-am smuls ale mării fălci sfumegate. Le-am încălzit cu dragoste de frate. Și ce ne pasă nouă? Timpul trece. Sebastian, te-ai murdărit obrazul. Suțirea firii este omul rău, virtutea e frumusețe. Dar sufletul ascuns sub mândrul chip e ca licoarea morții dintr-un sip. Omul ăsta vorbește aiurea. Luați-l pe sus. Duceți-mă! A spus Sebastian! O, visule mi te împlinește bine. Drag frățior, de m-ar fi luat drept tine. E atât de fricos încât își face chip cioplit și se închină la ea. Mă iau după el și îl rup în bătaie. Nu! Pe sabie să nu pui mâna, să dai numai cu pumnul. Haide, du-te! Haidem să vedem ce iese și din asta. Pun rămășac că nu iese nimic. Haide! Mai slăbește-mă, țignitule, du-te și lasă-mă în pace. Ei, asta e bună. Varsadica, nu te cunosc. Nu mă cunoști. Nici stăpâna nu m-a trimis să te cauți ca să vorbească cu dumitale. Nici nu ești cu mătrul Cezariu. Nici nasul ăsta nu este al meu. Nici ceea ce este nu este. Ascultă, mijlocitor Pezevenchi. Desfăți nebunia în altă parte și scutește-mă. Nu ne cunoaștem! Să-mi desfac nebunia. Au auzit o vorbă ca asta pe la vreo casă mai mare, iar acum eu servești unui bufon. Să-mi desfac nebunia. Mă tem că în agemia asta de lume nu mai încap de nebuni. Acum, domnule, te rog să te lași pe cupaș de fandoseală și să nu mă mai înveți unde să-mi desfac stăpâna. Hotărăște! Faci sau desfaci întâlnirea pe care ți-a dat-o? Ascultă, mijlocitor Pezevenchi. Spală putina. Dacă mai întârzi, îți dau altfel de carboave. Aha, nu ne-am mai întâlnit noi odată azi, domnule. Ia, na, uite, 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 ia stesatul. Oh, ia na, tesatul și matale. Ce toți sunteți nebuni pe aici? Ia stai, domnule, așa! Dă-mi drumul. Nu! Mă duc să-i raportez stăpânei mele. Mi-a vrea să viu în îndrage dumitale. Dacă ai chef de scărmâneală, trage sabia. Așa care va să zică! Lasă că am să-ți dau eu un cedou din sângele ăsta înfierbântat să văd dacă mai ești așa viteaz. Ha! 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 Oprește-te, tobe, oprește care spunzi cu capul! Nu te mai saturi, necioplit ce ești! Nu fi prea supărat, dragă Cezariu. Ești bădărare! Dragul meu, înțelepciunea ta nu cu mânia te duceți grosolana lor purtoare. Și nu fi supărat. Hai, vină în casă, nu mă refuza. Aforisitul, ce rău m-a speriat, că inima din tine a alungat. Dar ce-i cu mine? Ce s-a petrecut? Visez sau poate mintea mi-am pierdut? Prin apele uitării parcă trec, în visuri veacuri să-mi petrec. Hai, vină, ia-te după mine! Mă iau. O spune iarăși, bă, ce bine! Ia și ciubeaua asta și prefete să-mi topați parohul. Părinte, consideră-te preasfințit. Buenos dias, sir Toby. Ce se vede, aia crede. Popa vezi, popa crezi. Ce înseamnă a fi, alt decât a fi. Atunci pe el, părinte! Pace tuturor și Duhul întemnițat, pace. Se preface de minune! Care vorbește acolo? Sfințenia sa, Topas, părocul, care vine să pogoare tihna asupra Duhului neîntemnițat al lui Malvolio. Domnule Topas, prea sfinte Topas, du-te la doamnă! Îndărăt, satana! Demon hiperbolic îndărăt! De ce îl chinuiești pe omul acesta? Numai de femei vorbești! Adevărat, grăit părinte! Domnule Topas, nu crede că sunt nebun. Eu m-am închis în această beznă a iadului.
Care este teoria lui Pitagora despre speța zburătoarelor? El zice că sufletul bunicilor noastre ar putea eventual să le șlui într-o pasăre. Și ce părere ai tu despre această părere? Eu am o părere prea bună despre sufletul bunicii ca să admit această teorie. Atunci rămas bun în obscurantism, pentru că ori ești nebun delegat că-l contrazici pe Pitagora, ori ești un păgân și-l admiți. Ești capabil să muști dintr-o găinușă de munte, fără să-ți dai seama că mănânci sufletul bunicății. Adio, canibalule! Stați, domnule, știți? Dacă putem să terminăm mai repede, nepoatei mele nu-i prea place acest scandal. Haideți, vă rog să terminăm cât mai repede. Hei, băiete, tra-la-la! Oh, nebunul! Ce mai face fata ta? Nebunule, ascultă! Fata mea nu mai e fată. Nebunule, nebunaticule! Ce întâmplare neîntâmplată. Nebunule, iubitule, mă îndatorez până peste cap. Dacă îmi părăți de hârtie, cerneală, o lumânare și ceva de scris. Numai aici a fost odată. Care-i demonstriți? Domnul Malvolio! Domnul Malvolio! Chiar el, nebunule! Dar, domnule, cum se face că dintre toate facultățile v-ați pierdut-o tocmai pe cea bună? Nebunule, nu-mi lipsește niciuna. Am tot atâtea ca și tine. Tot atâtea? Atunci e de rău. Mă tem că îmi veți lua slujba de măscărici. M-au prins și m-au închis aici în obscurantism. Mi-au trimis pop măgari de toate ca să mă nebunească. Haideți, domnule, nu vorbiți așa. Preotul e aici de față. Malvolio, te sfătuiesc să te culci și să te căiești de deșartele-ți măscări. Bunul Dumnezeu să-ți dea bunul simț pierdut. Nebunule, ascultă, adu-mă o hârtie și lumânare. Îți jur că mă aflu în deplină posesiune a facultăților mele mentale. Haideți, domnule, fiți calmi! Dacă vă vorbesc, vă ceartă papa! Dar, domnule, spuneți-mi, sunteți nebun sau nu mai faceți pe nebun? Crede-mă că nu sunt, jur! De acum acolo nu mai cred pe nimeni, pe nebun, până nu-i văd cheierii cu ochii mei. Deci, domnul meu zău, să descante ce-am rău și înainte cu caracul să te ajut să dai de dracul. Vine tând din coadă, iarele să ți le roadă. Ce mai faci, tăticule? Dracul fac vericule. Ai cui să le dai în gură? Am găsit o căzătură! Dar iată lumea! Iată mândrul soare! Și mărgăritarul de la ea. Îl văd, îl simt în palmă. Și tot ce cred e doar o amăgire ce m-a prins. Și nu-s nebun. Pe unde fi Antonio? Nu l-am putut găsi la elefant. Cu toate acestea el a fost. Iar cei de acolo mi-au spus că mă tot caută prin târg. Acum i-ar prinde bine sfatul lui. Deși se luptă în mine cugetarea cu simțurile, știu că e o eroare. Nu sunt nebun. Dar întâmplarea asta, această revărsare de noroc atât de mult e mai presus de fie că ochilor nu mai vedea crede. Că minții ca o cear dacă alt gând nu-mi lasă decât că nu-i cu mintea întreagă această doamnă. Sau nu-s eu întreg. De-ar fi așa, ea n-ar putea conduce această casă mare, slujitorii, atât de blânzi și cumpătați și drepte cum o face. E ceva în toată treaba asta care îmi scapă. Dar iată, vine doamna! Nu-mi lua nume de roa această grabă, dar dacă ceea ce mi-ai spus e adevărat, cu mine vină și cu acest om sfânt, acolo în capelă. Dinainte ai sub boltea preasfințită să te legi, că nu vei șela nici când credința geloasii mele închinuite și vei aduce pacea îndeplinită. Ce spui? Eu te urmez pe tine și pe el, și ce-am jurat e unicul meu țel. Atunci, părinte, calea nu arată, iar cerul va luci ca niciodată. Aveți bunătatea să-mi faceți un hatâr? Orice hatâr, oricând. Fă-mi hatârul să nu încerc să vezi scrisoarea. Asta e cadou câinele tău să ți-l fac cadou. Sunteți din casa doamnei, oameni buni. Da, domnule, suntem podoaba ei. Pe tine te cunosc. Ce faci, amice? Mare domnule, pentru dușman fac bine, dar bine la amici n-am prea făcut. Din potrivă vrei să spui, faci bine. Nu, domnule, din ce în ce mai rău. Cum vine asta? Vine ca cei care zic că sunt amici, mă laudă ca pe un armăsar.
Și până la urmă ies din cal măgar. Pe cât dușmanii mă fac măgar de drept. Așa încât dușmanii mă ajută să ajung mai curând la cunoașterea de sine decât prietenii care mă poartă cu vorba. Concluzia e că sărutările, care sunt compuse din 4 buze opuse și fac din 4 negații 2 afirmații, de unde morala. Ferește-mă, Doamne, de amici, că de inamici mă feresc singur. Bine zis! Nu-i bine zis dacă aveți plăcerea să vă prenumărați printre amicii mei. Rău n-o să-ți meargă ție. Ia ca aur. Dacă te duci să-ți vestești stăpâna că sunt aici și eu convins să vină, s-ar putea să-mi trezești dărnicia. S-a făcut, domnule! Numai leagă-n o să n-adormă prea tare. Dar să nu credeți că o fac din interes. Totuși, puneți-vă dărnicia să clocească mai multe ouă de aur până mă voie să trezesc. Stăpâne, iată salvatorul meu! Îmi amintesc de chipul lui. Deși în toiul unei lupte se arăta mânjit de scrum mai rău ca fața lui Vulcan. Dar ce-i cu el? Orsino, e Antonio, cel care a capturat nava Tigrul cu încărcătura toată în largul Candiei. Tot el a abordat și nava Phoenix. Atunci când Titus, tânăruț nepot, piciorul și-a pierdut, l-am arestat pe o uliță, mahmur și arțăgos, într-un scandal. Tu, hoț de mare și folos corsar, cum de nesăbuitați îndrăsneală te-a dus prins în mâinile acelor pe care sângeroasele-ți pornili și jafuri să-i fecui vrășmași? Antonio n-a fost hoț, nici corsar. Cu toate astea, din pricini temeiate e dușmanul lui Orsino. Amăgirea m-a demenit aici. Pe țâncul ăsta pe care îl ții alături, pildă via nerecunoștinței, eu l-am spus din ale mării fălci înspumegate. Un naufragiu fără de scăpare. Fără margine a fost prietenia și credința ce am nutrit. Și tot de dragul lui, ca să fiu alături, am pătruns aici într-un oraș vrășmaș și am tras și sabia să-l apăr când a fost primejduit. M-au prins și de teamă să nu-mi împărtășească soarta, prefăcutul m-a renegat ca pe un străin pe care nu l-ai mai văzut de 20 de ani și n-a venit nici punga să mă dea pe care o lăsasem mai înainte să o aibă la nevoie. Cum se poate? Când a sosit aici? Chiar azi, stăpâne. Contesă! Cerul umblă pe pământ! Cât despre tine, omule, ce-mi spui sunt vorbe de nebun. Băiatul ăsta e în slujba mea de 3 luni încheiate. Dar vom reveni, dați-l deoparte. Ce-aș mai putea eu duce lui să aflu ce dânsul singur n-ar putea să aibă, încât Olivia de folos să-i fie? Când te ții Cezario de cuvânt. Dar, doamnă! Grațioasă, Olivia! Dacă iarăși pe vechiul ton îmi faci serenade, seniore, îmi sună ca mugetul când vrei să asculți un cântec. Tot crudă, deci? Nu, doar statornică. Statornică în prefăcătorie! O ingrată creatură pe altarul nefast al căreia mi-am jertfit credința în dragoste curată! Ce să fac? Veți face cum credeți că e mai bine. De ce n-aș face? De-aș avea putere, ca egipteanul cel ce în pragul morții ucise ce iubea. Eu știu că-i datoresc disprețul tău. Pe acela ce mă alungă din locul meu râvnit îl știu. Trăiește! Însă pe acest necopt iubit al tău și care, jur pe cerul, mi-a fost drag, îl smulg privirii tale crude, unde tronează ca un rege în ciuda mea stăpânul lui. Băiete, vin cu mine! De răzbunare sufletul mi-e gata! Pe mirul cel iubit îl voi jertfi! Iar mie moartea niciun rău nu face. Sunt bucuros să-ți dărui ție pace. Cezario, unde pleacă? După acela ce mi-e mai drag ca ochii și viața, de mii de ori mai mult ca o nevastă. Iar dacă minți, cel ce mi-e martor sus să-mi dea pedeapsă că am mințit iubire. Vai mie, părăsit acum înșală! Cine mă înșală? Cine mă jignește? Aș și uita de tine, atât de iute! Chemați-l pe părinte! Hai, pleacă! Dar unde, Doamne, nu pleca bărbate? Bărbate? Chiar așa să nege, poate? Isoțul ei nemernice! Eu nu! Dar n-ai de ce să te mai temi, Cezario. Fii vrednic de ce ești, căci poți fi la fel de mare ca așa cel de care ți-e frică azi. O binevenit, părinte! Preasfinte de conjur pe sfântul har și-ți poruncesc să spui ce știi, căci de curând legarăm eu și el. Un legământ de dragoste etern și întărit prin schimbul de inele. Ceremonia a fost consfințită în fața mea prin harul ce mi-a dat. Ah, pui de vulpe! Ce-ai să ajungi când vremea ți-o face perisuri? Stăpâne, protestez, jur! Nu jura! Ia seamă, nu fi mai necinstit decât ți-e teamă! Un felcer! Ce înseamnă asta? Mi-a crăpat capul de-a curmezișul și pe săctobii l-a făcut zop și sânge. Pentru numele lui Dumnezeu, ajutați-mă!
Un om al ducelui, unul, Cezario. Cezario? Ce mai dura, ăsta e. De ce mi-ai spart capul pe degeaba, omule? Domnule, săritai din senin cu sabia trasă, apoi ți-am vorbit frumos și am terminat. Frumos, și-am terminat cu capul spart. Ei, ia spune, domnule, ce-ai pățit? Asta! Zevzecule, nu l-ai văzut pe Dick Felcherul? Sir Toby, de un ceas e pe lumea ailaltă. Aseară se culcă la 8 dimineața. Atunci e un dobitoc. Un dobitoc beat. Întindeți-l în pași îngrijiți-l. Aoleu. Regret că ți-a rănit unchișul, doamnă, dar să fi fost a mea iubită rudă, n-aș fi putut să fac în apărare și dușmănie mai puțin. În numele acelor jurăminte schimbate în taină, iartă-mă, iubito! Antonio, dragul meu, Antonio! Ești tu, Sebastian? Cum? Te îndoiești? Dar cum făcut de te lăsat tăiat în două? Care dintre voi e Sebastian? Ce minunăție! Voi fi tot eu? Căci frate n-am. Eu am avut o soră, însă Mahan furia inegioabă mi-a furat-o. Ai milă, spune, ești un neam cu mine? De unde ești și cum te cheamă? Din Mesalino sunt, iar tatăl meu a fost Sebastian. Și cu acest nume și un frate a lui. Iar dacă ai fi femeie precum pari, ți-aș spune de 3 ori binevenită fi naufragiata mea Viola. O aluniță în frunte avea tata. Al meu la fel. Și a murit în ziua când Viola pășea între a 13-a primăvară. O, da, mi vine în cuget amintirea. Și stă în calea fericirii noastre doar haina îmbărbătească mincinoasă. Deci tu te înșelai Și eu, la rândul meu, mă împărtășesc din roadele acestui naufragiu. Băiete, tu mi-ai spus de 1000 de ori că nu iubești pe nimeni ca pe mine. Și-s gata să te jur, stăpâne, și vorba să mă țin. Dă mâna, dar și ai de mi te arată în haine femeiești înveșmântată. Dar capitanul ce m-a scos la țăr și cufărul mi l-a luat în păstrare, zace întemnițat din oarecare domn Malvolio. Să plece îndată să le libereze. Chemați-l și pe Malvolio. Dar vai, uitasem, e bolnav sărmanul. Se pare că e nebun. Am fost pe semne și eu puțin, că l-am uitat de tot. Malvolio, ce face Haimanao? A trimis o scrisoare. Pe Domnul Dumnezeul nostru, Doamnă, rău mă persecutați și lumea va fi pusă la curent cu această injustiție. Sunt și în posesia scrisorii dumneavoastră olografe, care îmi prescrie cum să mă port și cu ea în mână vă voi pune într-o situație foarte delicată. Gândiți-vă la mine cum poftiți, iar dacă nu sunt prea respectos, e fiindcă urlă în mine injuria comisă. A dumneavoastră nebunită victimă, Malvolio. El a scris asta? Da, doamnă. Nu pare a fi opera unui nebun. Scoate de grabă, Fabian și adul. Slăvite, domn, asupra lor noastre, vei hotărâ cum crezi. Eu te-aș ruga să mă socoți ca pe o sără bună dacă soție nu ți-am fost. Și, de-ți placul, aceste 2 nunți le porim o lată în casa mea cu voi ca oaspeți. Propunerea îmbrățișez cu drag. Stăpânul îți dă de plină libertate. Primește mâna și stăpână în veci stăpânului să-i fii. Ei, ce-i Malvolio? Ce rău mi-a făcut, doamnă, ce rău! Eu ție rău, Malvolio, nu știu. Ba da, stăpână, vezi, citește asta și să nu spui că nu de mâna ta. În numele onoarei, te desfid ca să-mi declar de ce m-ai zădărat. Cu amorul tău, poftindu-mă să vin la tine, zâmbitor, cu jartelele strâns încrucișate. Mi-ai spus să mă uit de sus la cei mărunți și la Sir Toby. M-am conformat, sperând ceva, dar cum ai permis să fiu închis în beznă și să vină un popă să mă mântuiască? În fine, de râs să fiu făcut ca o păiață, cum altul n-a mai fost, și să-mi spui acum de ce? Malvolio, vai, dar nu e scrisul meu, deși mărturisesc că nu-i departe. E negreșit o poznă de-a Mariei. Acum mi-aduc aminte bine, ea mi-a spus întâi că tu ai nebunit, apoi mi te-ai prezentat zâmbind și totul a urmat precum e scris. Te rog, fii liniștit, ți s-a făcut o farsă nemiloasă, ale căror motive și autori le vom afla. Și
atunci vei fi și reclamat și jude. Dați-mi ascultare și nu lăsați portița supărării să tulbure această clipărare ce ne-a unit pe toți. Între acest gând, eu și cu Sir Toby am născocit acest întreg complot ca să-i plătim bățosului Malvolio niște purtări vechi mai mitocănești. Da, Maria e autoarea epistolei, iar la stăruința lui Sir Toby, care compensa luată de nevastă. De încântării pe care cred că suntem cu... Sărmana, ce rău te-a păcălit! Unii se nasc mari, alții dobândesc mărirea, iar altora în sfârșit le atârnă asupra capului. Și uite că timpul a făcut o piruetă și a răzbunat pe nebuni. O să mă răzbun eu pe haita asta! Prea l-ați făcut de râsul mi pietul. Hai, după ele și să-l împăcați. Cezario, vino. Așa te voi numi până ce schimbarea ta va fi deplină. Și atunci vei fi iubita mea regină. Când eram, plăcau la mama, Pe ce